Mergem pe Buiucada să vedem dacă prindem. Dacă prindem vaporașul. Pe partea stângă se poate vedea stația Marmarai, care a fost menționată în vlogul Bagdacia de zi. Vă rugăm să intrați acolo la vloguri, la playlist, la Istanbul și să vă uitați la vlog. Bună dimineața, bine ați revenit la un nou vlog marca Life in Slow Motion. Astăzi o să mergem pe Insula Mare. Vrem să facem un vlog de pe Insula Prinților, nu? De pe insulele Prinților. Una dintre insulele Prinților. O să mergem pe cea mai mare insulă, insula Buiucada, și o să ne plimbăm cu bicicleta, o să mâncăm înghețat, o să vă prezentăm insula. Și mai întâi să vină troleu, metrou, să ne ia și să ajungem și la barcă, să luăm și barca. Barca care pleacă în 20 minute și noi ne aflăm la jumătate de oră distanță. Stați aproape! Nu filmez de tren, e rușine. La revedere! Noi acum ne aflăm la stația Bostancı, care este cea mai aproape stație de plecare din cartierul nostru. Însă, dacă căutați puțin pe net, noi o să vă lăsăm în descriere linkul cu locațiile plecărilor înspre insule. Sunt foarte multe în Istanbul, așa că cel mai bine ar fi să aruncați un ochi dacă vreți să mergeți și să alegeți locația cea mai potrivită și cea mai apropiată de voi. Puteți să vă luați bilete, dacă nu aveți Istanbul Card, noi avem Istanbul Card. Probabil l-ați mai văzut în vlogurile noastre. Dacă nu aveți acest card pe care îl puteți folosi pentru orice transport în comun, puteți să vă luați bilete de la aceste, ghișee micuțe, sau puteți să intrați direct cu cardul. Taxa de intrare este 35 de lire de persoană. Hai să vedem dacă funcționează. Aici e un tabel cu toate plecările, sunt aproximativ din oră în oră plecările. Insulele Prinților sunt un arhipelag de 9 insule și se numesc așa pentru că în perioada bizantină au fost folosite pentru a exila prinți și prințese sau alți membri ai societății care creau probleme sau care au o amenințare pentru conducere. Nu toate insulele sunt locuite. Pentru a scăpa de câinii bagabonzi din Istanbul, în perioada otomană, pe insula Sivriada au fost exilați aproximativ 80.000 de câini ai străzii, care au murit de foame sau care au murit înnecați pe drum. Am aterizat pe Buiucada. Unii dintre noi erau să plece pe următoarea insulă. Da, trebuie să fiți atenți pentru că acolo pe timetable, când pleacă barca, scrie exact în ce ordine sunt opririle, adică nu o să fie doar spre Buiucada. E posibil să se oprească prima dată la Heliada, după aia să vină la Buiucada sau invers. Cum? Heybeliada. Heliada, da. Și eu țin aminte de ieri, că noi am vorbit că luăm barca care trebuia să plece acum o oră, numai că nu ne-am trezit. Mircea mi-a spus, băi, vezi că e a doua oprire. Și stăteam așa relaxată, mă uitam, dar mi se părea puțin familiar așa și am zis, oare nu este aceasta insula pe care trebuie să cobor? Și ghișei, aceasta era. Bine că te-am așteptat și bine că te-ai dat jos, că dacă nu te așteptam vreo 6 ore să vii. Da. Noi nici nu avem telefoane, nu putem să ne două vloguri, unul de pe Buiucada și unul de pe Heybeliada. Da, fiecare cu treaba lui. În spatele meu se află turnul cu ceas, iar acest turn marchează piațeta unde se întâlnesc toate străduțele, străduțele principale ale insulei. Iar la apropiere de turn veți vedea că încep toate aceste puncte de unde puteți închiria atât biciclete cât și trăsuri puțin mai încolo. Cum prețul unei biciclete, prețul de închiriere pe oră este de 25 de lire.
O să nu și noi o bicicletă puțin mai încolo, deocamdată pe jos. Ce este interesant este că pe această insulă sunt interzise toate transporturile cu motor. Adică ei folosesc doar trăsuri, biciclete și mai sunt, nu știu cum se numesc, niște mașinuțe așa micuțe electrice. Și văd și niște Renault Zoe acolo, niște mașini electrice. Există foarte mulți cai și există posibilitatea de a te plimba cu trăsura, dar am înțeles că anual pe insulele astea ar muri în jur de 400 de cai, pentru că sunt foarte solicitați și nu sunt îngrijiți bine deloc. Și mai multe organizații de protecție animalelor au sesizat chestia asta, referitoare la cum sunt îngrijiți caii de pe insulele prinților. Așa că mai bine luați bicicletă. Exact. Dacă vreți să vă cazați pe insulă, să știți că aveți foarte multe opțiuni, însă printre cele mai populare este hotelul din spatele meu, hotelul Splendid Palace. Acesta a fost inaugurat în anul 1908 și în prezent este operat în continuare de aceeași familie fondatoare și se află la a 6-a generație. Ce este interesant despre acest hotel este faptul că el a aparținut unui militar, iar din acest motiv, pe durata războiului, au fost cazați nenumărați soldați. Se pare că aici obișnuia să ia destul de des masa conducătorul Kemal Atatürk. Cei de la New York Times l-au comparat cu, cum au spus, o felie de tort Art Nouveau. Comparația este măgulitoare, însă sună puțin mai bine în limba engleză. Puteți să vă cazați aici, numai să țineți cont că să aveți probabil, bani. da, e puțin cam scump. Am venit în fața clubului Anatolian sau Anadolu Clubu, care este un club privat, pentru că am auzit că aici se găsește cea mai bună înghețată. Ar fi trebuit să fie un nene cu o dubiță care să vândă înghețată aici, dar nu este. Așa că o să ne întoarcem în centru, lângă port, unde este a doua cea mai bună locație pentru înghețată. Anadolu Clubu a fost inițial un club de yachting pe care l-au deschis britanicii, adică Clubul Britanic de Yachting a deschis o locație aici pe la începutul anilor 1900, iar mai târziu, când clubul ăsta era în prag de faliment, Turcia modernă era deja formată și noi parlamentarii Turciei, încurajați de Atatürk, au preluat clubul și l-au transformat într-un club de yachting turcesc. Actual este un club în care au acces doar membrii, așa cum scrie și aici. Și tu nu poți să intri că nu ești membru. Noi mergem unde avem acces în domeniul public. În domeniul public cu tine. Haide. 2 băbuțe pe o bicicletă electrică. Sigur se duc la clubul privat. Se și ceartă. Dacă le zâmbeam, cred că mă băgau și pe mine. Noi am luat-o pe strada Chankaya La Paz. Această stradă se pare că găzduiește cele mai frumoase conace istorice ale insulei. Iar în spatele meu am făcut o primă oprire la Al Palace sau pavilionul Mizii, pavilion care a fost construit de un faimos avocat turc, pasionat de astronomie și care a construit acel turn pentru a putea privi stelele îndeaproape. Tot din această structură, fondatorul Asociației Astronomice Britanice, Ephenios Adoniadis, se pare că a descoperit craterul de pe Marte, acel crater care
până la această descoperire era confundat cu una dintre văile planetei. Noi v-am spus mai devreme că puteți lua biciclete și trocariciuri din astea micuțe, însă se pare că sunt și niște stații de autobuz, mă rog, un transport în comun, însă nu știm foarte multe lucruri despre asta, o să citim și o să vă punem în descriere. Am văzut eu niște trocariciuri așa mai mari care seamănă cu trenulețele alea din mall. Da, o să inserez niște cadre, sunt niște trocariciuri electrice. Ieșim de pe strada cu case și ca să mergem spre biserică o să trebuia să o luăm prin pădure. Mergem către o biserică care este pe insula are două piscuri și mergem pe unul dintre piscuri unde se găsește o biserică veche, greacă. Cele două piscuri sunt de fapt două dealuri. Primul se numește Sfântul George, care este puțin mai înalt, și celălalt se numește Dealul lui Isus. Dar nu știu pe care este biserica. Nici eu nu știu. Revenim. Prima stradă abruptă s-a terminat și începe a doua, care e puțin mai abruptă. Am urcat 4787 de scări și mai avem de urcat încă 85%. Exact. În drum. Dar Trebuie să vă luați și bicicletă, că nu e problemă dacă vreți să mergeți cu bicicleta. De aici o să înceapă un drum prin pădure. În drumul spre biserica de pe vârful dealului de pe Buiucada, trecem pe lângă orfelinatul grecesc, care este cea mai mare clădire, este considerată cea mai mare clădire din lemn din Europa, având 20.000 de metri pătrați și a doua din lume, un templu budist ar fi prima din lume. Clădirea are o istorie destul de lungă, este momentan într-un stadiu foarte avansat de degradare, dar a fost inclusă pe lista unor monumente internaționale și ar trebui să fie salvată și restaurată în viitor. Ea a fost construită de compania care opera Orient Expressul la sfârșitul anilor 1800. A fost construită cu ideea de a deveni un hotel și un casino, însă sultanul de atunci nu le-a oferit permisiunea pentru a o folosi în acest scop. Această companie a vândut-o unui bancher grec ulterior, iar soția bancherului a donat-o către o patriarhie ortodoxă și așa a devenit un orfelinat. Ulterior, din lipsă de fonduri, aceasta a fost și din lipsă de fonduri și din cauza schimbului de populație dintre turci și greci. Aceasta a căzut în degradare. În anul 1997, statul turc a preluat-o, le-a luat-o grecilor și a devenit proprietatea statului turc, însă nu s-a îngrijit de ea. Iar în 2013 le-a dat-o înapoi grecilor, care au preluat-o, dar se plâng că au preluat-o într-un stadiu mult mai avansat de degradare decât în momentul în care statul turc a confiscat-o. E o clădire foarte interesantă, este foarte mare pentru o clădire din lemn și să sperăm că o să fie restaurată. Sexy bomb, tarari friends, bababi tu romance, turururu bomb, tu sexy bomb. Poate vezi că e full la restaurant și nu găsim chioftele. Ce faci, mă? Așa face ea când e foame, se gândește la chioftele și cântă. Am ajuns la Aia Iorghi Church, care este o biserică creștin-ortodoxă. Aceasta a fost construită, este și o mănăstire, a fost construită în 1751. Există o legendă care spune că în trecut niște călugări au îngropat o icoană, iar mai târziu Aia Iorghi, un călugăr care locuia în această mănăstire, a început să viseze un cioban care i-a spus să sape în curtea mănăstirii pentru că va găsi o icoană și acesta a săpat și a găsit această icoană. Ziua de astăzi încă există pelerini care de 2 ori pe an fac un pelerinaj la această mănăstire, vin de sculți de la baza insulei până aici, iar pe drum atârnă pe anglici în copacii de lângă mănăstire.
Візьмемо на кому зараз скачок. Візьмемо на кому зараз скачок. Візьмемо на кому зараз скачок. Masa a fost servită. Avem niște chioftele, niște iaprac sarma, niște peinir și niște pepene. Păi nu mănânc eu brânză cu pepene? Ia să te văd cum e chioftelele. Păi după chiofte. Noi am descoperit aceste chiftele destul de târziu, adică nu prima dată când am venit în Istanbul și nici a doua oară nu cred că am mâncat. De când ne-am mutat le-am descoperit și ne plac destul de mult pentru că sunt diferite de chiftelele românești. Mi se pare că sunt mult mai light. Chiftelele românești și micii românești. Da. Ia să vedem. Ia. Așa sunt. Ia să vedem, sunt bune? Да, мне тоже коллега показывал какую-то ворону за 100 километров там приблизил и вообще все. Asta chiar seamănă cu alele noastre. Am condiment ceva. Sunt foarte bune, mai ales când ești dignit de foame, trebuia să iei triplaturi de astea. Deci ne vedem mai târziu. Uite că ai zis că nu mi-a adus. Ți-a adus pâinică. Nu există foarte multe povești istorice despre această insulă, însă există una care este destul de interesantă și anume se pare că în cimitirul bisericii Aia Iorghi, la care am fost mai devreme, s-ar fi găsit 270 de monede din aur care ar fi aparținut tatălui lui Alexandru cel Mare și care pot fi văzute acum la Muzeul de Arheologie din Istanbul. Am ajuns și în zona centrală înapoi, zona de lângă port, care e foarte aglomerată. Și aici sunt cele mai multe restaurante, majoritatea sunt cu specific pescăresc. Să vă recomandăm ceva, nu știm pentru că nu am mâncat până acum pește aici. Cred că cel mai bine vă uitați voi pe net și vedeți exact care are review-uri mai bune, care nu. Oricum, fiind o zonă foarte turistică, ca în multe altele, nu e neapărat cea mai bună mâncare peste tot și nici prețurile nu sunt cele mai bune. S-a aglomerat de azi dimineață. În comparație cu ce era aici la cât am ajuns noi? La 10. La 10 era pustiu și acum cât e ceasul? E 3:30. Înghețata e rece și cornetul frige, pentru că e proaspăt. E foarte ciudat să ții ceva în mână super fierbinte și când guși să fie super rece. Dar cred că asta e șmecheria, că se topește înghețata. Stomatologii recomandă să mănânci super fierbinte cu super rece în același timp. Am mâncat câte o înghețată la Sarıyer Dondurmacısı și a fost foarte, foarte bună. A fost foarte interesant că fac conurile pe loc, un fel de aparat de clătite și fac un con fierbinte pe care îl umplu cu ciocolată, după aia pun înghețata, după aia înghețata o bag în ciocolată fierbinte, în nuci. E foarte gustoasă. E puțin mai departe de port și... Dar nu, mă rog, la 5 minute distanță față de locurile foarte aglomerate. Da, e în centru. Nu e foarte aglomerată, nu e scump deloc, e mai ieftin decât la alte locații. Am plătit 50 de lire pentru 2 înghețate și pentru un suc, teşekkür ederim. În altă parte e mai scump, acolo era mai ieftin și e foarte bun. Exact, dacă vă opriți în centru, fix lângă stație, acolo este plin de dondurmării, bine să zic, de
magazine cu înghețată și majoritatea aparțin lanțurilor de dulciuri din Turcia și prețul este cât am plătit noi pentru 2 înghețate și o apă, e pentru o singură înghețată. Și, mă rog, nu e cine știe ce. Aici e foarte, foarte, foarte interesantă experiența. Noi n-am mai văzut așa ceva, n-am mai văzut cum se face un con, un cornet și nici nu am mai mâncat cornetul fierbinte, înghețata rece, ciocolata caldă, se răcește pe înghețată, un fel de fine dining. Veniți să mâncați o înghețată la Gornet. Da, e foarte mișto. Și eu cred că este o locație destul de veche și foarte autentică, pentru că majoritatea clienților mi se părea că sunt turci și majoritatea erau destul de în vârstă, adică părea ca o rutină și că se opresc aici. Bine, asta poate fi doar în capul meu, dar voi veniți. Să bem o cafea turcească în continuare. Localnicii spun adesea despre această insulă că le amintește de vechiul Istanbul și că vin aici adesea pentru a-și aduce aminte de vechiurile timpuri. Ce e drept, se pare că pe măsură ce a devenit tot mai turistic, acest loc și-a pierdut din autenticitate și acest lucru, adică amprenta turistică, se poate vedea cel mai ușor în zona apropiată portului, pentru că pe măsură ce vă îndreptați spre centrul insulei, veți vedea că nu mai sunt aceste spații comerciale, nu mai sunt restaurante și este totul mult, mult mai autentic. Hei, suntem noi aici pe final de vlog. Încheiem acest vlog din fața unei căsuțe de pe insulă. În cazul în care veniți la Istanbul și aveți mai multe zile și aveți disponibilitate să vă luați o zi, vă recomandăm să faceți o excursie pe Buyukada. Pentru noi, cred că este în topul locațiilor din Istanbul, ca frumusețe, ca atmosferă și chiar merită să veniți aici să vedeți, cum a spus și Mircea, dacă aveți o zi liberă, este doar la jumătate de oră și plimbarea în sine cu barca este o experiență frumoasă. Așa că vă recomandăm să veniți și, cel mai important, dacă v-a plăcut acest vlog, nu uitați să dați like, subscribe și share masiv. Ne vedem din următorul vlog. Ciao! Bloopers! Bloopers, stați pentru bloopers. Stați, nu plecați. Când îți iese textul din prima. Clubăreală! E bine viața? Viața e frumoasă, dar mi-e tătrită. Vezi că te calcă, Deluță. Unde mă calcă? Troleu. De o locație foarte promițătoare. Se iau milioane de cadre. Presimt că o să fie un vlog de minim 40 de minute. Minim 40 de milioane de vizualizări. Wow! Nebuno! Oh, ușor, băi! Hai, nebuno! Vrei să poate îți fură YouTube-ul vizualizările. Alexandru cel Mare le-a găsit și le-a furat ca să-și ia țigări de la taică-su. Tai tu la montaj.